În județul Gorj, numărul consumatorilor de droguri de sinteză a crescut constant în ultimii ani. Mulți dintre dependenți ajung la unitățile de primiri urgențe ale spitalelor, însă medicii de aici nu pot stabili dacă victimele, de multe ori în pragul comei, au consumat substanțe ilegale, așa că diagnosticul este invariabil: toxi-infecție alimentară. Sunt majoritatea de suspiciune, nu există o confirmare toxicologică a unui laborator care să-ți confirme intoxicația sau ingestia de substanțe interzise. Cei mai mulți dintre consumatorii de vise sunt tineri cu vârste între 15 și 34 de ani. Flavius are 19 ani și consumă substanțe halucinogene de 4 ani. Deși stările de rău sunt greu de suportat, nu vrea să renunțe la reveria pe care i-o dau substanțele. Îți fac un bine pentru 15 minute, după care îți fac un rău care te paralizează. Adică nu mai știi de tine, ești inconștient. După o perioadă de consum, dependenții încep să combine drogurile între ele pentru a amplifica efectele. Deși amestecul poate fi letal, tinerii folosesc și cantități de alcool. Vreau să renunț la ele și nu vreau să renunț la ele, dar nu prea pot, că provoacă o mică dependență. Doar că ai și vrei mai mult. Atât. Ai pierdut prieteni? Foarte mulți, chiar și iubita. Organizațiile de combatere a consumului de droguri nu au o statistică reală a numărului celor care folosesc substanțe interzise. În baza de date a Centrului de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog Gorj se regăsesc doar cei care apelează de bunăvoie la sprijinul instituției. În momentul de față sunt în jur de 30 de persoane care s-au adresat centrului, dar doar într-o mică măsură ei acceptă să intre și în programul terapeutic. În acest moment avem 2 persoane consumatoare de substanțe care au intrat în programul terapeutic. Numai în ultima lună, la spitalul din Târgu Jiu au ajuns 5 persoane suspecte de consum de substanțe ilegale, majoritatea elevi.